Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Am revenit, sunt din nou aici alături de voi în flux pentru a vedea ce ne spune energia. Și sper ca de acum înainte timpul să îmi permită să o fac zilnic sau cât de des se poate. Nu mai am pretenții. Am făcut o scurtă pauză pentru a mă întoarce puțin la mine, m-am simțit puțin obosită. La esența mea a ieșit și din mine omul, dincolo de orice formă de analiză, de orice formă de interpretare. Și să știți că nu a fost ceva planificat, pur și simplu un lucru a dus la altul, pe lângă faptul că am mai menționat în trecut, am ceva provocări cu dantura, a trebuit să-mi pun un implant, am avut niște mici dureri, nu prea am putut să vorbesc. Ideea de bază este că sunt bine și bine că totul s-a terminat cu bine. Pe lângă asta am avut și o grămadă de treburi administrative și de proiecte personale de maximă importanță la care am lucrat. Am ales liniștea pentru că aveam nevoie să nu fiu conectată la niciun fel de plasă energetică. S-a întâmplat să am atenția concentrată mai mult în alte direcții. Dar m-am întors cu mai multă claritate de această dată, cu o dorință mai vie de a împărtăși lucrurile pe care le-am descoperit. Cosmosul, tranzitele acestea se întâmplă mereu și dacă vorbesc eu despre ele și dacă nu, dar voiam să vă mulțumesc neapărat pentru că sunteți aici, vă apreciez enorm pe fiecare dintre voi și da, vă citesc comentariile și vă știu pe marea voastră majoritate, chiar și după nume și prenume, mai ales pe aceia dintre voi care îmi lăsați comentarii în mod recurent. Și încă ceva foarte important, s-ar putea ca unii dintre voi, aceia care aveți așa acces la planurile subtile, să observați o diferență între versiunea mea de acum și cea anterioară, pentru că da, s-a schimbat ceva la mine, vă confirm acest lucru, am făcut niște salturi peste spirala vieții, peste șirul lui Fibonacci, niște salturi mai profunde, salturi care m-au surprins chiar și pe mine însă. Nu credeam că am așa capacitate, viziunea mea este clar mai clară și mai limpede ca anterior și voi vedea cum pot să fac să vă transmit și vouă din aceste informații. Acum vom vorbi despre săptămâna care tocmai a început, deși nu am reușit să filmez luni, nu este niciun fel de problemă. O luăm de unde suntem. Această săptămână nu este doar o săptămână grea și intensă, este o săptămână care necesită o transmutare pură, pentru că suntem susținuți de o geometrie sacră, aș putea să-i spun, sau de niște frecvențe care se aliniază destul de rar. Uranus este în Gemeni, într-un aspect de armonie perfectă cu Neptun care este în Berbec. Iar Saturn care este în Berbec este într-un aspect de armonie foarte bună cu Mercur care este în Gemeni. Aceste două lucruri se traduc în felul următor. Nu mai funcționăm sau nu mai putem funcționa pe vechiul sistem. Este neapărat nevoie să ne recalibrăm pentru a putea trece de la a supraviețui la a crea. Simplu, clar, scurt și la obiect, este o frecvență de geniu pe care foarte mulți oameni acum au capacitatea sau își pot dori să o acceseze pentru că este accesibilă, a devenit disponibilă. Însă pentru asta trebuie să vrei. Mai departe, ziua de marți ne aduce alchimie, să îi spunem așa. Marte, care este în Taur, se va afla într-un aspect de tensiune foarte înaltă, cu Pluton, care este învărsător în retrogradare, iar acest aspect vine și ne zguduie sistemul. Se va resimți această influență și în zilele ce urmează. Și despre ce este vorba în această ecuație? Pentru că nu este o amenințare, este mai degrabă o eliberare. Este un moment în care tot ceea ce stagna se pune în mișcare. Vedem pe tapet ce nu funcționează. Dacă simțiți presiunea, este doar semnul că vechile tipare, vechea viață, să spunem, vechiul mod de a vă comporta cere schimbare, pentru că s-a atins o limită. Aspectul în care se regăsește Marte din Taur, care este cel mai fix semn de pământ, și Pluton din Vărsător, este un unghi de 90 de grade, adică o încheiere. 9 se întoarce la 0. Trebuie schimbat ceva și fie că vrem, fie că nu, se vor prezenta în viața noastră situații, cadre și contexte în care va fi nevoie să schimbăm.
ceea ce nu funcționează pentru a putea avea parte de o situație diferită sau de un deznodământ diferit. Suntem susținuți în acest sens pentru că și Soarele, care este acum în Gemeni, va face un aspect, dar favorabil de această dată, cu Pluton, care este în Vărsător în retrogradare, iar aici intervine magia pură, pentru că este clipa de grație, să îi spunem ora de aur, în care putem conștientiza că puterea noastră nu stă în control, nu putem ține cu pumnii strânși de situații, persoane sau cadre, ci mai degrabă este ideal să ne adaptăm. Nu trebuie să muncim mai mult, ci mai profund, cu sens, să găsim sensul în ceea ce se întâmplă. Iar seara, intuiția ne va arăta cum să reconstruim totul pe o fundație mai stabilă de neclintit. Noi avem un alt aspect destul de tensionat, dar favorabil, și anume Venus, care este în Rac în tranzit acum, face un aspect de quadratură de tensiune cu Saturn, care este în Berbec. Și aici poate fi vorba despre o lecție serioasă, dar eu o văd mai degrabă ca pe o invitație la iubire conștientă și la maturizarea resurselor. În plan financiar este momentul în care privim cifrele cu pragmatism, unde plătim pentru iluzii sau unde acceptăm mai puțin decât merităm, de fapt. Nu este o perioadă sau o zi pentru speculații, mai degrabă putem spune nu ferm solicitărilor care nu se aliniază cu valorile noastre. Și nu în ultimul rând, duminică vom avea cel de-al doilea eveniment de lună plină din această lună, de această dată în Săgetător, sau revelația. Această lună plină vine să ne ofere un dar imens, și anume adevărul acelor oameni care doresc să îl vadă. Este un moment prielnic în care ne putem elibera de tot ceea ce ne-a ținut mici pentru a putea păși spre o viziune mai înaltă, mai amplă, schimbare de perspectivă. Credințele vechi se prăbușesc pentru a face loc unei noi realități. Și nu este o săptămână ca un obstacol, este o săptămână care ne catapultează efectiv, care ne împinge de la spate să mergem către sens și adevăr, orice ar însemna asta, către luciditate și maturitate. Fie că vorbim despre relații, fie că vorbim despre planul financiar, fie că vorbim despre dialogul interior pe care îl avem cu noi zilnic și singura întrebare este: mergi împotriva curentului, da sau nu? Pentru că în funcție de asta vei vedea și cum ți se aranjează mai departe viața. Hai să vedem acum ce ne spune și oracolul, la ce să fim atenți sau de unde ar putea izbucni luptele pentru putere. Comunicare, creativitate și inteligență. Ai tăcut prea mult. Și anul acesta, în iunie, Chiron își va schimba semnul. Chiron este arhetipul eternului rănit, dar Chiron nu este vindecător în esență, este cel care aprinde lampa fix pe buba pe care o ai, fix pe rana pe care o ai, pentru ca tu să devii conștient de ea, să o integrezi și să mergi mai departe, adică să te vezi exact așa cum ești. În acest sens, poate fi vorba despre o temă recurentă care poate avea legătură cu faptul că taci, îți înghiți cuvintele, nu spui ceea ce trebuie să spui, fie te micșorezi de teama celor din jurul tău, pentru că dacă ei ar vedea că ești inteligent, atunci nu ai mai fi acceptat, fie este vorba despre o comunicare precară între tine și partenerul tău, fie comunicarea a lipsit, poate fi și o perioadă în care să-ți dai seama cât de singur ești în doi, sau a venit momentul, exact cum am spus când am menționat luna plină din Săgetător, să vezi adevărul și să nu te mai ascunzi după anumite situații, contexte pe care le ai în viața ta, dogmatic așa. Spontaneitate, interesant, gândire iute și alertă. Uranus a intrat în Gemeni, despre asta știm deja. A făcut și un aspect foarte interesant, este în conjuncție încă cu Soarele, iar asta poate însemna că sunt iute de vorbă, că spun lucruri pe care poate nu le gândesc, sau că sunt iute de mânie, de furie. Să fiți atenți în acest sens, pentru că vorba dulce mult aduce. Să răspunzi sau să spui, să intervii acolo unde este cazul, dar să ai grijă că ale tale cuvinte sunt ca o armă cu două tăișuri, s-ar putea să te rănească și pe tine. Și independență, încredere și demnitate. Da, poate fi o perioadă
prin care să îți recapeți încrederea în tine însăți sau însuți, sau aici este vorba despre o demnitate a ta sau a cuiva drag. Să spui adevărul, afli niște situații, te convingi despre niște oameni din viața ta pe care tu i-ai proiectat în mintea ta într-o anumită formă și acum înțelegi că de fapt tu i-ai ridicat pe un piedestal și că ei nu sunt chiar așa cum ți-ai imaginat tu că sunt. Hai să vedem și pe zona de relații, plan material și emoțional. Ce ne spune energia? Dacă ar fi să am o planetă preferată în astrologie, aceea ar fi Pluton. Eu am o energie plutoniană în mine de transformare. Îl am pe Pluton foarte activ în balanță și îi înțeleg energia foarte, foarte ușor. Hai să vedem la nivel de relații ce avem aici. 6 de spade, 4 de cupe, asul de bâte, împăratul și 9 de bâte. Tu aștepți ca cineva să se ridice la nivelul așteptărilor, la nivelul ideilor pe care tu le ai, ca cineva să acționeze, iar persoana respectivă în acest moment nu are niciun chef să acționeze sau nu acționează în conformitate cu așteptările pe care le ai tu. Este o persoană care, deși este puternică, fie vorbind despre tine, fie vorbind despre partenerul tău de viață, în acest moment persoana respectivă este ocupată cu sine. Apare o schimbare, se schimbă ceva, însă nu vei ști până când nu vine momentul potrivit. Este o energie care indică nevoia de a face un pas înainte. Dacă vezi că cineva anume este blocat, important, să spunem, ar fi să înțelegi faptul că nu poți tu să deblochezi acea persoană și că orice ai face tu, oricât de mult ai dat din picior sau te izbate tu, persoana aceea oricum nu te va vedea. Când va fi persoana respectivă gata să stați de vorbă sau receptivă sau gata să acționeze, atunci o va face. În altă ordine de idei, pentru alții dintre voi aici poate fi vorba despre cineva care își revine. Pentru că a fost slăbit, slăbită, pentru că a fost blocat sau blocată în comunicare sau la nivel de creativitate, poate fi vorba despre oboseală, poate fi vorba despre faptul că voi sau partenerii voștri de viață v-ați simți blocați, neputincioși, lipsiți de energie și de vitalitate. Iar aceste lucruri încep încet să rămână în urmă și să vă simțiți din ce în ce mai bine. Asul de bâte aici arată că unii dintre voi s-ar putea să fiți într-o direcție greșită, să bateți la o ușă care credeți că se va deschide, însă nu este ușa potrivită pentru voi. Fie că vă gândiți la foști parteneri, fie că vă gândiți la a rezolva sau a face ceva în actuala relație pe care o aveți, ceea ce aveți voi în acest moment în gând, nu pare să fie calea neapărat potrivită. Ori schimbați situația, ori schimbați puțin planul, pentru că vă loviți de un refuz. Iar în alte cazuri este o persoană care trece dincolo de această stare de apatie și de răni sau de orgoliu rănit, să spunem așa, și se maturizează, pentru că vom avea aspectul tensionat care se formează între Venus și Saturn. Venus în Rac, Saturn în Berbec, pe semne cardinale, iar asta înseamnă că după ce a existat foarte mult ping-pong, Racul se mișcă pe orizontală, dintr-o dată Saturn în Berbec, care chiar dacă este în cădere, exprimă o energie a maturității, nu ne aruncăm cu capul înainte. Deci, dintr-o dată, o anume persoană nu se aruncă cu capul înainte, dar începe să se miște către tine sau în direcția pe care voi doi ați stabilit-o de comun acord. O energie interesantă, este mai matură, să spunem așa, abordarea. Vreau să văd asul de bâte. Uite, regele de cupe, o situație se înmoaie sau să aveți grijă să nu
ajungeți în niște lupte pentru putere care să vă declanșeze emoțional. S-ar putea, exact cum am spus, să apară niște frici din trecut, niște temeri din trecut pe care nu le-ați încheiat, să fie vorba despre voi, nu despre ceilalți, și atunci când apar niște situații să reacționați impulsiv. Iar în altă ordine de idei, aici cineva te iubește, doar că în acest moment este blocat, nu poate să o spună, doar există și doar este prezent în mintea ta sau prezentă în mintea ta, în câmpul tău vizual. Poate fi vorba despre faptul că persoana aceasta planifică, dar foarte încet, Marte este în Taur, pas cu pas, strategic, Mercur este în Gemeni, analizează foarte mult pașii pe care îi poate face sau modul în care poate să se deschidă în ceea ce te privește. Acțiuni comune, dacă sunteți căsătoriți, lucrurile încep să se miște încet, dar este nevoie de multă maturitate și de responsabilitate aici. Poate fi vorba și despre faptul că poți întâlni pe cineva, dar încă nu s-a aliniat perfect energia, pentru că în tine există o rezistență, opui cumva rezistență la parteneriat în acest moment. La nivel financiar avem 2 de cupe, avem 3 de spade, 6 de monede și pajul de cupe. Ai senzația că ceva nu îți merge bine sau vrei să schimbi ceva în rutina ta. Poate fi vorba despre o constrângere la nivel financiar, să nu-ți iasă lucrurile exact cum vrei tu sau să nu poți face niște achiziții sau ceva te sufocă, ceva te constrânge, ceva te limitează. Dar 2 de cupe arată următorul lucru. Că poți comunica dacă există neînțelegeri la nivel financiar omului sau persoanei cu care ai aceste provocări. Poate fi vorba despre un nou contract de muncă. Poate fi vorba despre faptul că a venit momentul să înveți ceva nou, dacă simți că te-ai plafonat. Poate fi vorba despre faptul că poți aduce tu niște schimbări la locul tău de muncă, poți face niște propuneri, poți interveni, pentru că de îndată ce se produce evenimentul de lună plină din Săgetător, viziunea ta va fi pe deplin apreciată. O rutină destul de încărcată. Poate nu aveți chef de muncă unii dintre voi sau poate nu vă mai face plăcere. Hai să vedem de ce. Vreau să văd 3 de spade. Ce nu vă face plăcere aici? Că jobul nu este creativ sau nu vă face plăcere faptul că totul este așa foarte liniar. Sau vă simțiți ignorați, micșorați ca importanță la locul de muncă. 4 de cupe. Ori aveți nevoie de un concediu unii dintre voi, ori este vorba despre faptul că simțiți că lucrurile nu se mișcă. Și uite, avem un 6 de bâte, nu se mișcă pentru că voi nu vă vedeți pe deplin importanți sau voi nu vă apreciați pe deplin, nu vă poziționați corect. Aici este vorba despre valoare personală și în momentul în care voi nu aveți încredere în voi înșivă, nici ceilalți nu vor avea. Energia vă transmite să spuneți ceea ce aveți de spus și de asemenea vă transmite faptul că nu sunt neapărat momente bune pentru a face niște cheltuieli mari. La nivel emoțional avem 4 de spade, 5 de spade, asul de cupe, cavalerul de spade și regele de monede. După o perioadă destul de agitată, spre sfârșit de săptămână, veți simți că vă liniștiți. Uite, este o perioadă în care s-ar putea fie să aveți foarte mult de muncă, fie să aveți niște frici, niște situații mai vechi care reapar în viața voastră sau sunt niște treburi care v-au stresat, vă stresează constant și de care simțiți că nu puteți scăpa. Energia ne arată aici că orice acțiune are și o finalitate și că spre sfârșit de săptămână lucrurile vor deveni mai stabile. S-ar putea să fiți obosiți, să fie o perioadă în care toată lumea vrea ceva de la voi sau toată lumea vrea ceva de la cineva. Să aveți foarte multe drumuri de făcut și pentru a vă simți bine la nivel emoțional, este important să vă păstrați calmul. Primiți o ofertă sau se lămurește o situație. Uite, primiți o ofertă.
Poate fi vorba despre un ajutor, poate fi vorba despre o comunicare, despre o decizie, despre un adevăr, despre faptul că vă convingeți de ceva anume sau aflați în sfârșit, culegeți niște roade, vin către voi niște răspunsuri de care aveți nevoie. Înalta preoteasă, aflați un adevăr. Cineva știe adevărul, uite, aflați un adevăr. Vine momentul în care veți căpăta claritate, exact așa spune energia. Este o săptămână pentru claritate. Hai să luăm și pentru partea financiară o explicație, o clarificare. Retail. Un lanț de evenimente. Aici la locul de muncă sau la nivel financiar este un lanț de evenimente sau să aveți grijă să drămuiți foarte bine partea financiară. Și, așa cum am menționat, să învățați ceva nou la nivel amoros, pe relații, tradiție. Aici, cineva face pașii mici pentru că așa consideră această persoană că este bine. Da, s-ar putea să dea dovadă de încăpățânare. Moștenire. Este, sau poate aveți unii dintre voi de a face cu o persoană care așa este, așa s-a format, sunt niște tipare formate acolo, un comportament, o personalitate destul de rigidă și puteți sparge zidurile prin a comunica scurt și la obiect. Dacă vedeți că în jurul vostru există tensiune în perioada următoare, spuneți ce aveți de spus scurt și la obiect. Nu vă rețineți, nu vă jenați, nu vă intimidați, pentru că nu este vina voastră. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ați preluat foarte multe sarcini și responsabilități care nu vă aparțin. Să întoarceți înapoi la destinatar ceea ce nu vă aparține. Nu mai ocupați voi sau nu mai supliniți voi ceea ce ar trebui să facă alți oameni. Pentru alții dintre voi pare a fi ceva legat de trecut. Trebuie să lămuriți și să încheiați neapărat ceva ce s-a petrecut în trecut. Și aici este vorba despre precizie foarte chirurgicală, despre a vă mișca în tăcere și a acționa extrem de metodic. La locul de muncă apare o schimbare, un anunț, se schimbă ceva aici. Este o schimbare pe care poate unii dintre voi acum nu o vedeți cu ochi buni, dar care pe termen lung vă va aduce foarte multe beneficii și succes. Uite, etichetul către fericire. Sunt niște schimbări care se produc acum în viața voastră. Nu puteți vedea ceea ce urmează să se întâmple, dar cade o structură veche pentru ca voi să puteți să vă aliniați cu noua energie. Și aici sunt două puncte, 2 ore, 2 zile, 2 săptămâni, poate pentru unii dintre voi chiar 2 luni, din aproape în aproape, bit by bit, day by day. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți, o săptămână minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!